Cea mai nouă găselniță în materie de machiaj este prezentă acum și în Timișoara. Despre ce este vorba mai exact? Bine v-am regăsit din nou, da, de aproximativ 2 săptămâni mi-am achiziționat noua mea jucărie, cum spune eu, pistolul meu, airbrush-ul, aparatul de aerografie. Este o tehnică, pot să zic, apărută pe piață de câțiva ani de zile, dar tot mai des folosită. Atâta cât și în make-up, cât și pe partea de body painting, în special pe machiajul de fantezie, dar și pe machiajul pentru evenimente, orice fel de eveniment la care orice client dorește să meargă. În momentul în care folosesc tehnica de airbrush, aerografia, obțin niște finisaje mult mai, să zic, perfecte decât ar putea să obțin prin pensul. Asta e și diferența airbrush-ului și de aceea și toate cuvintele de laudă pentru cel ce a inventat aparatul și mai ales când s-a introdus și culorile speciale care se folosesc în partea de make-up, pentru că nu putem folosi orice fond de ten sau orice fard lichid. Sunt anumite branduri care au special pentru partea de aerografie, anumite culori, tot ce ține de fond de ten, luminator, culori, baze de machiaj, finish-ul, tot efectiv s-a făcut, să zic așa, o latură separată pe partea de aerografie airbrush. Să ne explici cum funcționează acest dispozitiv și din ce este compus. Da, este din acest pistol, care are diferite dimensiuni, branduri, așa mai departe. Este un aparat, efectiv un compresor și la fel sunt diferite culori, care sunt fonduri de ten, diferite nuanțe, sunt la fel culori, diferite nuanțe, blush-uri și în special ce m-a fascinat pe mine în primul și în primul rând și ceea ce folosesc la orice clientă de acum încolo, voi folosi luminatorul, care este tot la fel diferite nuanțe și obțin diferite texturi. Și arată superb. Deci, ne știm, noi tot timpul discutam de luminator, ceea ce obții acum prin aerografie este foarte, foarte perfect și arată foarte bine pe orice tip de ten. Ce urmează să-i faci modelului nostru de astăzi? I-am aplicat acea bază cunoscută de machiat, baza de machiaj, crema, baza siliconată. I-am foarte, foarte puțin cu buretele, am aplicat un straf foarte, foarte vag de fond de ten. Iar acum voi aplica fondul de ten în sine cu aerograful. Voi sufla pe întreaga față fondul de ten pentru a obține acel efect perfect, acea față perfectă, fără niciun cusur, să zic așa. În cazul aerografului, trebuie să ții cont de tipul de ten al clientei? Da, de aceea nici nu este indicat să faci un machiaj în aerograf, să zic așa, de la A la Z, cap-coadă, pentru că riscă să se strângă sau dacă este un ten, o persoană vârsta a doua, o persoană vârsta a treia, pentru că clientele, o doamnă trebuie să fie aranjată și trebuie să meargă la make-up artist la orice vârstă, nu este o limită, nu este indicat să facem totul de la A la Z. La fel și pe partea de culoare, când ajungem la tehnica de culori la ochi, la fard, nu se face cap-coadă. La fel, acele umbre, ceea ce dorim, stilul de machiaj dorim să-l obținem, îl obținem din pensulă și doar dăm niște umbre, finish-uri cu aerograful. Cât timp durează acest machiaj cu aerograf comparativ cu machiajul clasic? Depinde, dacă este un machiaj de prezentare, pot zic că timpul meu de lucru mi-a fost tăiat la jumate. Ceea ce pentru mine este mult mai ok, pentru că mergând într-o prezentare lucrez contra cronometru, fiind multe modele, aerograful mă ajută foarte mult. La o clientă este același timp de lucru, la fel durează în jur, cum a durat machiajul clasic, să zic așa, în jur de o oră, dacă este cu aplicare genă cu tot, în jur de 45, maxim o oră, 10 minute. Doar că finish-ul care îl obțin și efectiv tot ceea ce vreau să scot în evidență prin aerografie este de 100 de ori mult mai perfect. Ochii pot fi conturați cu aerograful? Da, chiar asta se face modelului meu, voi face un machiaj un pic mai, să zic așa, mai strident, voi merge un pic pe forma de smoky și voi face finalul umbrei, voi face prin aerografie. Noi așteptăm să vedem rezultatul final. Aerograf. Acesta este numele celui mai în vogă dispozitiv pentru machiaj. Procedura nu este foarte complicată, în schimb rezultatul, spun specialiștii, este unul de invidiat. La ce etapă a machiajului ai ajuns? Am aplicat fondul de ten, am conturat
ploapa, ochiul în sine prin metoda clasică, spun așa, cu pensula, iar acum voi aplica blush-ul, apoi luminatorul, mă voi juca cu donanțe de luminator, a scoate pometele în evidență, dar și a da un contur mai puternic blush-ului, pometelei, iar apoi voi folosi din nou culoare, dar de data aceasta mă voi duce pe zona ploapei, pe zona ochiului, prin aerograf. Voi folosi o culoare de mov, un pic combinat cu negru, pentru a alungi un pic forma ochiului și a crea niște umbre. Să ne spui care sunt avantajele machiajului cu aerograful, că e atât de lăudat, nu? Da, după cum ți-am spus, avantajul cel mai mare, să zic așa, ceea ce mi oferă aerograful, este finisajele foarte perfecte. De exemplu, acum am vedea că mi-a aplicat blush-ul și luminatorul, oricât aș încerca cu pensula, orice pensul l-aș folosi, niciodată nu voi obține acel efect. Pentru că automat tehnica este să sufle culoarea, o suflă automat este și vorba de dicția mâinii, cum folosim mâna și cât de aproape, este o tehnică de a lucra cu aerograful, dar obținem un efect, chiar pot să spun un efect superb, din punct de vedere, și acum dacă știi emisiunile anterioare când am discutat noi și am și făcut în emisiune tema machiaj gen Beyoncé, Jennifer Lopez, uite, acea pomete foarte evidențiat și foarte luminos și un pic spre sidef aurii este obținut foarte bine din aerografie. Ceea ce și vor realiza astăzi modelul meu. Doar specialiștii pot folosi această tehnică sau o să o introduci și în cadrul Academiei? Nu, este și introdus în cadrul Academiei. Chiar, să zic, ultimul curs ce-l mai țin pe anul acesta. Deja am început să lucrez cu fetele, am început să lucrăm pe modelele care vin la Academie la machiaj și plus, cum ți-am spus, vreau să tot măresc Academia, vreau să introduc tipul chestii noi, tehnici noi, pentru că este și în avantajul meu și în avantajul cursantului. Vreau să ofer tot ce e mai bun pentru a mă mândri apoi cu cursanții care mi-au gătat Academia. Acum ați aflat secretul actrițelor de la Hollywood, care arată tot timpul impecabil. Machiajul cu aerograf conferă un aspect natural, rezistă aproximativ 15 ore și în același timp este ideal pentru fotografie și film. Jessie, ce simți în timpul pulverizării? Este o senzație de răcoare, nu pișcă, nu doare, este chiar o senzație plăcută. Dacă ar trebui să alegi între machiajul clasic și cel cu aerograf, pentru care ai opta? Păi, datorită efectului final cu aerograful.